Și acum urcăm mai sus, cum am zis, facem de pe margini. Că este un cilindru. Și începem de pe margini prima dată, da? Mijlocul trebuie să fie mai deschis la culoare. Acesta e un strat. Trebuie să facem în așa fel încât să ne intre 3 straturi, da? Ups. Să facem loc pentru toate, că așa facem decât câte o dungă, dar nu are rost. Bun, aici. Venim cu al doilea, da? Ups. Hai, mă, ce mă. Deci al doilea strat. Deja am făcut două astea. Mai putem să mergem cu încă unul. Și aici mai trebuie. Așa. Și acum venim și cu al treilea. Am putea să rămânem așa. Da, rămânem așa. Deci a fost un strat, ăsta al doilea. Mai venim cu încă unul așa. Și după aia al treilea strat pe câte o dunguliță. Super! Ia să vedem aici. Ia uitați ce frumos arată. Acum, aici pe interior, din cauza sprâncenelor și a nasului, aici o să fie un pic de întunecat, dacă vă uitați. Nu? Eu așa zic, că vine întunecat acolo. Cum v-am zis, nu trebuie să fie la fel. Dacă e la fel, aia nu mai este artă, adică dă o nuanță de, băi, deci că e făcut de roboți. Nu, trebuie să mergi cât mai divers, da? Nu contează că ai pus o pătrățică în plus pe acolo. Deci, fiți cât mai liberi, cât mai creativi. Și pe aici, sub, la sprâncene, sub, vine iar mai întunecat. Uite așa. Așa, hai să vedem și pe mai întunecat pe aici, pe aici. Da? Și aici sub ochi iar ar merge câteva puse, nu multe, doar câteva pătrățele, că vine ochiul pe rotund și puteți să rămânem decât într-un strat sau două. Cum credeți că e bine, așa puneți aici, da? Așa. Bun. Uitați ce frumos arată. Nu? Ok, acum aici vine în spatele frunzei, ar trebui să fie cât mai închis. 3, 1, 2, 3, am făcut 4 acolo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da, era 3, era 3. 1, 2 și 3 straturi. 3, aici era la fel. Aici am putea decât partea de jos să facem mai mult. Strat 2. Hai să facem strat 2 și 3 acum. Cam așa, da, e mai bine așa. Și aici la fel o să fie un fel de umbră de la frunze și sus aici să ținem cât mai deschis la culoare, da? Deci un strat. Două straturi. Păstrăm partea de sus și încercăm să facem un pic pe rotund, că acolo este rotund, da? Așa. Și veni și cu al treilea strat. La fel, nu te duci până sus. Încercăm să facem pe rotund, da? Așa. Aici, pentru că vine frunza asta, ar trebui să-i facem un pic
așa, o idee de întunecat pe lângă, da? Și aici. Cam așa, nu? Așa. Aici rămâne culoarea originală, că vine lumina de sus. Și cam asta e, deci cam asta e, da. Am pierdut ăsta, deci negru și undeva la 20%. Mai era pe aici, pe lângă gură, așa un pic să-i dăm. Că vine de la nerv, că vine pe rotund, un pic se face așa pe lângă. Să avem și un pic de imaginație când facem chestia asta. Și aici, pe lângă nas, iar se face un pic de umbră. Cam asta e. Deci ăsta e totemul nostru, da? Bun. Și nu ultimul rând, ultimul pas. Ultimul pas în această artă este forma. Trebuie să-i dăm o formă. Deci până acum arată superb așa acum. Dar să vedeți cât se schimbă când aplicați ultimul pas. Ultimul pas fiind forma, da? Ia să încercăm. Deci, ultimul pas este să ștergem și să mutăm un pic chestiile astea ca să dăm un fel de formă. Deci, hai să o luăm de la frunzele astea. Deci, ca frunzele astea că iasă așa în afară, încercăm să băgăm lemnul ăsta un pic înăuntru, da? Și dăm cu pensulul, alegem culoarea asta și ne mutăm o idee. Decât aici, în partea asta, da? Venim cu delete, cu eraserul și ștergem aici. În partea asta iar la fel. Deci rămâne culoarea asta aici, dacă vedeți dunga vine în jos. Dar asta rămâne pentru că vine sprânceana care iasă în afară, da? Aici, ca să dăm ideea că sprânceana este în afară, să aibă o formă, mutăm un pic dunga asta în interior, da? Deci dăm un culoare și dăm pensulul și venim un pic așa, venim cu eraserul și ștergem. Acum, dacă vă uitați, să dispare un pic dunga asta de aici, dar venim cu pensulul iară și copiem de aici, luăm nuanța asta, că nuanța asta nu mai reușim să o facem dacă e să încercăm din nou. Și o dăm aici un pic. Uitați. Forma este decât pe exterior, deci nu se mai lucrează în interiorul totemului, da? Deci se face decât pe exterior, să-i dăm un pic de formă. Bun, acum aici la buzică ar trebui să-i punem un pic aici, așa, și ștergem pătrățelul ăsta, să dăm forma că e pe rotunda, să iese un pic în afară și aici la fel. Aici ar trebui să coborăm un pic mai jos și punem ceva de genul, aici ștergem un pic și punem aici și ștergem și asta. Și aici ștergem un pic, aici și aici. Da, e ca și când ăsta aici ar trebui să-i punem ăsta ca să închidem, trebuie să fie închis acolo. Asta aici am separat un pic buza de dinți, cum ar veni, da? Înțelegeți? Așa, aici vine mărgeaua care o să fie și în afară un pic. Hai să ne mutăm pe partea cealaltă. Și aici iar la fel. Ștergem, punem aici peuri și ștergem cu asta aici. Așa. Aici la fel punem cu B-ul și luăm din partea asta culoarea, da? Alt, luăm culoarea și facem aici o dânguriță așa. Ups. Și Ctrl Z să dați înapoi.
Acum luăm eraserul și ștergem un pic din dungoci. Ștergem. Deci cu cât sunteți mai aproape, cu atât aveți mai multă precizie cu mouse-ul, așa că nu vă speriați. E bine să țineți aici imaginea asta, preview, ca să vă dați seama ce faceți, da? Bun, ștergem de aici, de aici. Aici nu avem cum să mai ștergem nimic, că se... Intrăm în buzic aici. N-are rost, lăsăm așa aici, destul de bine. Aici trebuie să ștergem și să facem cu să alegem culoarea asta și să umplem aici un pic eraser, să mai ștergem din colțul gurii. În general, cred că asta e cam tot. Da. Da, asta a fost tot. Da, asta este totemul nostru. Arată super, nu? Dacă faceți exact cum v-am sfătuit eu, cum v-am arătat aici, ar trebui să iese la fel. Poate un pic mai urățel, dar nu e important chestia asta. Ideea e că trebuie să practicați, adică să faceți non-stop, să alegeți un măr, o pară, o cireașă, orice, faceți și urmați pașii de vi-am arătat. Dacă faceți chestia asta, în timp o să vedeți că deveniți foarte bun la... O să rămâneți uimiți. Mamă, ce mișto iasă! Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Dați un like, un subscribe. Veniți pe canalul nostru Discord să discutăm mai multe. În următorul episod să încercăm să facem ceva coding, să înțelegem cum funcționează. O să vă prezint Godot-ul și o să facem și un pic de coding atunci și o să vedem despre ce o să studiem mai departe. Ok, o zi bună la toată lumea și ne vedem în următorul episod.